vedem peșteci, să filmăm peșteci, acvariu care le pătăticul pentru Bibica, da? Uite, un peștec aici mic. Aia, Bibica. Uite. Unu. Unde mai sunt? Uite acolo unu. Acolo unu. Vezi? Aia, Bibica. Uite, încă unul acolo, mai frumos. Da? Și mai e unul neon. Stai așa să vedem. Că s-a ascunde fricos. Atât peșteci avem noi. Ai goadă, goadă. Da. Aici e un vulcan. Bibica. Da. Goadă, Bibica. E mulți, nu tata? Și când o să avem mai mulți peștiuți, o grămadă de peștiuți o să avem. Nu? Bibica. Da, Bibica. Goadă, Bibica. Uite, vezi peștiuți, uite la televizor. Da.